Bună și bun venit într-o nouă zi de vlog. Astăzi este pe canalul Magda Journaling, deci vreau să fac paginile acelea pentru jurnalul Grădina Secretă. Mâine este sâmbătă, așa că nu știu dacă voi mai avea timp să fac și efemera sau ce voi mai avea timp să fac pentru jurnal. Eu o să încerc. Însă, înainte de asta, am făcut decorațiunile pe care le puteți vedea pe Magda Neculaescu. Cred că o să postez următoarele 3 clipuri acolo cu decorațiunile pe care le-am făcut și casa arată un total dezastru. O să vă arăt cum arată, așa că înainte de toate trebuie să strâng. Dar ăsta este un proces pe care îl puteți vedea la orice artist sau orice crafter. Totul este dezastru după ce se termină un proiect și așa că trebuie strâns tot ce am folosit la proiectul respectiv ca să facem loc unui alt început, unui alt proiect. Deși am început și proiectul ăla de mult cu jurnalul Grădina Secretă, sper să... Nu cred că îl termin acum, dar când voi veni de la Pitești, pentru că duminică plec la Pitești pentru 2-3 săptămâni, o lună, nu se știe exact cât. Așa că atunci când mă întorc, sper să îl termin pe acela și să încep cu jurnalul comunismului. Însă înainte, am intrat la SH și așa pe fugă și am găsit la 2 lei aceste batistuțe. Și am luat două așa, au floricica asta albastră și sunt micuțe. Mă gândesc că poate astea și una din ele aș folosi eu la acest jurnal, pentru că e destul de mic, nu este foarte mare. Și am mai luat 3 cu floricica asta. 3 sau 2? 2 cu floricica asta și încă una așa. Au fost la 2 lei fiecare, așa că de asta le-am și luat. Mi-am spălat și călcat săculețul ăsta și o să văd ce pun în el. Și la 6 lei am luat acești săculeți. Sunt așa și cred că ceva zice de săculeți pentru pâine. Are aici, se închide așa. Dar nu știu exact ce o să pun în ei. Mă gândeam la dantelele alea pe care le-am scoase ca să le folosesc. Însă am zis că mă apuc să strâng acum și o să văd cum aranjez toate lucrurile, pentru că am și dantele pe care le-am folosit pentru lucrările acelea de la școală cu dantele, așa că și ale trebuie să le aranjez. Și tot cu 6 lei am luat acest săculeț, care e la fel ca celălalt, numai că diferă cusătura. Deci totul ăsta e brodat manual. De-aia l-am și luat. Și atât am luat. Le-am spălat și le-am călcat, după cum ați văzut. Așa că o să le pun, să văd ce pun în ele acum. Mai am o problemă cu șervețelele pe care le am acolo și cam adună praf în cutia aia. Nu știu exact dacă o să le las așa. În fine, o să văd că și astea tot așa o să le pun pe undeva pe aici, că n-am unde. Dar da, o să vă arăt dezastru din casă. Așa arată din nou toată casa, cu nebunii peste tot, pe jos, pe unde vreți și pe unde nu vreți, și așa arată masa de lucru. Cu această decorațiune pe căreia va trebui să-i găsesc un loc să o pun. Da, deci dacă vreau să fac ceva, va trebui să strâng aici, în primul rând, și peste tot pe aici, ca să pot să mi le pun în ordine și să am acces. În zona aia am lucrări. Așa că da, va trebui să văd ce fac. Ia uitați ce aici. Dezastru și toate chestiile astea de aici, de jos. Cutii și cutiuțe va trebui să le pun în cutia aia, pentru că deja nu mai fac decorațiuni, așa că da. Deci, am folosit acest borcănaș cu lipici pentru jurnal, când am scris în jurnalul meu, și vreau să vă zic că e superbă chestia asta. Mulțumesc mult, Andreea, chiar face diferența. Pentru chestiile micuțe și de detalii, ăsta este perfect. Da, să ne apucăm de treabă.
Iar acum o să aduc toate chestiile pe care le-am scos, însă pentru mine va fi mai mult, dar pentru voi va fi o clipă. Aici sunt toate chestiile pe care le-am. Bine, cutia aia, stați unde arăt, aia. Cutia aia o voi pune sus, dar mai am unele lucruri pe care vreau să le iau pentru jurnal, așa că o să țin acolo. Și oricum și astea le voi băga în cutiile alea acolo. Iar aici sunt jurnalele, da. Oricum toate astea vor dispărea după ce fac jurnalul ăsta. Din astea, aici sunt toate hârtiile pe care le-am vopsit și din ele vreau să aleg pentru acest jurnal. Iar aici am blocul acesta cu hârtie de craft. Am și cartonul ăsta. O să văd că poate îl folosesc pentru ierbar. Și am hârtia asta maro. Și e destul de absorbantă. O să văd dacă nu cumva mai găsesc hârtie din cealaltă de împachetat. Și am și cartonul ăsta. Și ăsta ar fi ok. Dar mă gândeam că acest tip de carton să îl pun între hârtii. Da, o să vedem. Ăsta are din carton așa, dar nu aș vrea să-l folosesc. Însă acestea o să alegem acum hârtie. Ok, o să aleg din chestiile astea, din toate hârtiile pe care le-am vopsit. Astea vroiam pentru efemera, de asta le-am și făcut. Și asta, dar asta nu știu ce l-am făcut pentru că oricum. Mă gândesc că aș putea să prind și un din asta. Ok, acum din plicurile astea. Îmi place ăsta, cum arată, și cred că și ăsta. Și ăsta arată interesant. Și ăsta e frumos. Ok, acelea, o să văd dacă le folosesc toate, dar voi vedea. Acestea sunt cele care sunt tăiate la capăt. Și nu sunt convinsă că aș vrea să le folosesc. Ăsta e singurul care s-a desfăcut. Sau haideți să vedem. Deci astea sunt tăiate. Ok, astea, mă rog. Ok, o să aleg și câteva index card. Pe astea aș putea să le fac efemera. O pun pe asta, care are un pattern-ul ăsta așa frumos. Și asta arată interesant. Cred că asta arată mai bine, mai interesant și are și pe spate niște urme. Da, doar atât. Mă gândesc că astea le-aș putea decora cu ceva și pune în jurnal. O să văd și cât de mari sunt față de jurnal. Apoi am hârtiile astea. Și astea sunt pagini pe care le-am vopsit. Dar aș putea face niște colaje pe chestia asta. Eventual o să aleg una din ele. Mi se pare interesant asta. Nu știu exact câte semnături din acelea să fac. Îmi place și asta, că e puțin așa cu albastru. Ok. Și o să aleg și câteva din astea.
Cred că o să o pun pe asta. Astea sunt cele cu... Nici nu știu, cred că sunt cele cu ceapă făcute. Sau... Nu mai știu exact. Ok. Mai am aici... Din cartea aceea care te învăța de mandale. Și cred că îmi place chestia asta. Aș putea o împături și arată aici ca au florile. Și pe partea asta, în mijloc, de exemplu, aș putea face ceva. Ok, vreau să văd astea aici. Nu știu dacă nu cumva le-am amestecat. Astea nu mai știu exact cum le-am pus. Am și harta asta. Este o harta orașului București. Parcă n-aș folosi-o. Mai am chestiile astea cu mâncare. Nu aș vrea să le folosesc. Dacă mai avem vreo pagină. Oh! Îmi place asta, dar mă gândesc să o decupez și eventual să fac ceva cu ea. Ok. Perfect. Astea le pun la loc. Ok, aici sunt hârtii. Am harta asta pe care nu știu dacă aș vrea să o folosesc. Dar am hârtii, ia priviți, din acestea duble. Și îmi place cum arată pattern-ul. Și ăsta e frumos. Cu siguranță astea au și culoare. Nu știu cât vedeți. Stați că mai aprind o lumină. Astea cred că o să le tai jumătate și sau o să le pot pune așa. Ok. Haideți să vedem. Asta arată așa. Cred că o să-l vreau pe asta, că are și pe margine culori așa și aici îmi dă impresia de floare. Ok. O să le bag la loc. Nu știu dacă o să o pun și pe asta, dar vedem că am multe hârtii de scos. Ok. Sunt foarte încântată că am început să fac acest jurnal. Ia să vedem de aici ce scoatem. Am și hârtii de acuarel aici. Asta e cu cafeluța. Ce frumos e ăsta. Și ăsta e tot cu cafeluță. Și din astea care mi se pare mai interesantă. Ia priviți, asta e exact cu flori, cu flusuri, perfect. Pe asta o să-l pun. Și mai e și asta. Tot la fel. Ok. Le-am făcut și pe astea. Acum de aici
O să vreau floarea asta, trandafirul ăsta. Să vedem aici. Se pare interesantă și hârtia asta. Ăsta cu cafeluța e mortal. Dar nu prea se potrivește cu vibe-ul ăsta de grădină secretă. Nu știu dacă nu mai am flori sau ceva. Și ăsta e drăguț. Wow, ce frumos pattern-ul ăsta. Ar merge ăsta. Că are chestiile astea cu lupă, cu... nu știu ce zice acolo. Dar o să-l pun și pe ala. Ok. Aici sunt hârtii colorate. Și cred că aș vrea hârtii colorate. Dar nu aș vrea foarte închise. De exemplu, aia nu. Îmi place și asta galbenă. Și asta portocalie e drăguță. Și cred că o să o pun și pe asta verde. Are și, nu știu cât vedeți, are și un pattern aici. Dar da. Astea sunt hârtiile. Bine, astea puteam să nu le colorez. V-am zis și atunci că nu... Dar oricum, astea au ieșit destul de bine. Și cu modelul ăsta așa transparent. Am pus o floare din asta, deci nu voi mai pune flori. Dar vreau să văd. Ia priviți. Îmi place asta. Și astea sunt pentru efemera. Pentru efemera mă gândeam, cred că alea erau cu ceai și astea erau cu ceapă. Mă gândeam să iau câteva la pitești să văd dacă voi reuși să fac ceva. Ok. Astea cu mâncare, sincer, n-aș prea pune pentru că nu știu dacă vreau să fie ceva cu mâncare sau... Ok. Să le pun pe astea. Acum aici am următoare plicuri și tot așa hârtii. Dar plicurile astea se deschid. Și o să aleg câteva. Nu știu exact câte voi pune, dar măcar să am de unde alege sau dacă îmi vine vreo idee, să pot să am de unde alege. Și asta îmi place. Ok. Ia, priviți ce frumoase sunt. Vai, parcă am uitat cum arătau când le-am făcut. Trebuie să mai fac cu vopseaua aceea de ouă, dar acum nu o să mai fac, dacă plec nu am... Și deja am acolo toate nebuniile în bucătărie. Nu mai am unde usca exact hârtiile alea. Când o veni o să trebuiască să strâng. Și până atunci o să pun conservant în vopseaua aia ca să nu se strice. Și eventual o să vopsesc când vin. Și aici e frumos. O pune și pe asta. Dar vroiam și... În fine, nu cred că o să folosesc toate hârtiile astea. Plicuri. Ok. Vroiam să pun și altfel de hârtii, nu numai din astea. Că mai am și hârtii din acelea colorate cu flori și vroiam să pun și din alea. O să bag și astea. Ok, aici să vedem ce avem.
Și am și hârtii din astea din caietele de muzică. Astea le-am vopsit numai la alea cu ceapă, dar aș vrea să fac mai multe. Eventual și la acestea cu vopsea de ouă vreau să fac. Aici am niște pagini din cartea aceea cu mandale. Problema e că aceste pagini sunt mult mai mari decât chestiile astea. Și am hârtiile astea de acuarelă, dar nu le mai pun, că deja am două, dar am paginile astea. Și asta, sincer, îmi place. Ok, o să pun doar alea. Nu știu dacă n-aș vrea să le îndoi, că nu intră prea bine aici. Ok. Și acum aici am cărți din astea. Ăla e cu alb. Să pun și una din asta. Asta nu l-aș pune. Și mai am chestiile astea pe care le-am făcut tot cu vopsea de ouă. Să vedem ce aleg de aici. Că erau unele cu frunze, cred că chiar asta e cu frunză. Nu prea se mai văd frunzele pe nicăieri. Uite, și asta e cu frunze. Ok. Îmi place și chestia asta. Și asta o pun. Ia priviți ce frumos a ieșit asta. Cred că asta o să o tai în jumătate și o să folosesc doar jumătate din ea. Iar aici, asta e cea cu fierul de călcat. Cred că o să o pun pe asta. Ok. Nu sunt chiar atât de multe pagini, pe cât mă așteptam eu. Dar mai am și chestiile alea mai micuțe. O să tai cu foarfeca asta de festonat. Nu se taie cu ea, dar hârtie, adică mă refer că de obicei strici foarfecile acestea cu care tai materialul dacă tai hârtia. Dar odată să sperăm că nu se pune. Perfect, pentru că vreau să pun una din hârtii înapoi și mi se pare că arată foarte bine. Sau să o țin pe asta. Una din ele. Și mai am chestiile astea. Cred că o să folosesc pe asta. Pe asta. Și cred că pe asta. Ok. Acum, acestea sunt paginile pe care le-am făcut. Și restul, să vedem ce mai alegem. Am chestiile astea, care le-am luat de la magazinul chinezesc și sunt așa micuțe, nu sunt foarte mari. Deci mă gândesc că ar merge să pun, cred că o să scot 3, că mai mult de 3 semnături nu o să fac. Și aș vrea să pun la fiecare semnătură câte un astfel de șervețel din asta. Și cele mici o să le țin pentru
a le pune pe efemera sau pe buzunărele. Depinde ce o să fac pe aceste hârtii. Următoarele hârtii pe care vreau să le selectez sunt din hârtiile acestea pe care le-am făcut cu șervețele și cu frunze. Și îmi trebuie ceva micuț pentru că acel jurnal este mic. Adică este atât de mic, mult mai mic decât aceste șervețele. Și atunci ar trebui să tai din ele și aș pierde toată chestia asta, așa că mă gândesc dacă n-aș vrea să fac eventual să le îndoi așa, sau asta văd că deja e îndoit așa, și să îl cos așa. Sau să-l pun așa și porțiunea asta care iese în afară să o ridic la nivelul ăsta și să fac un fel de buzunar. Aș putea și așa. Aș putea și așa. Da. Și o să aleg asta. Una din ele. Următoarea. Pentru că nu vreau să le tai. Următoarea. Și asta e frumușică. Cu mai multe frunze. Și pentru cealaltă aș putea merge cu una din asta. Asta. Și mai am și pe asta. Am pe asta care e așa micuță. Haideți să vedem. Iar restul o să le țin pentru celelalte jurnale. Apoi am chestiile astea. Nu știu exact. Cred că o să țin una din ele și eventual o să o folosesc la decorat. Și încă o pagină mi-ar trebui de prin astea. Cred că și asta ar merge. Sau asta. Ok. Apoi mai vreau să folosesc șervețelul ăsta. Este cam așa de lung. Când am făcut jurnalele acelea cu panda, am pictat pe el. Dar pe ăsta nu cred că voi mai picta. Și îl voi tăia pe jumătate și voi vedea cât de mare este față de jurnalul acela și cum îl voi așeza. Am găsit chestiile astea, care sunt așa puțin cartonate, dar mă gândesc că le voi putea folosi și am găsit pachetul ăsta pe care mi l-a trimis Andreea de la Vintage French Inspirations. Vă las canalul ei în descriere. Ia priviți ce minunății! Ia priviți! Și astea merg cu grădina secretă la perfecție. Aș putea, cred că ăsta ar fi perfect. Ia priviți! Vai, superb! Toate astea sunt hârtii din astea transparente. Și asta îmi place mult, dar nu se potrivește nici asta. Iar aici cred că sunt, nu mai am și la final. Aici sunt cartoane și nu vreau să pun nimic tare, dar mai am chestiile astea. Ia priviți!
dar dacă le întorc așa, se pierde din farmecul ei. Așa, chestiile astea care nu au nicio dimensiune specifică, eu zic că arată bine. Astea sunt pur și simplu pentru textură. Uai, ce frumoase sunt! Și asta ar arăta bine. Ok. Acestea sunt hârtiile, dar mai am aici ceva felicitări. Și mai am o carte. Stați, că n-am terminat. Pentru chestiile astea, adică le așa mai mult pentru efemera. Sau? Ne gândim. Asta este tapet, cred. Și cred că ar merge asta pentru efemera asta, că le pun acolo. Mi-a trimis mai multe. Ar merge și asta. De fapt le pun așa. Ok. Mi-a trimis foarte multe, ia priviți. Unul din ăsta ar merge. O, ce mă bucur că le-am găsit, că și uitasem de ele. Cred că e tapet, nu? Sau? E ceva de se lipește? Stați că vedem acum. Nu știu. Aș folosi și una din asta. Și vedem cum o facem frumoasă. Ia priviți. Nu știu dacă se vede pe cameră. Să o pun pe asta. Deci toate așa. Nu. Nici astea nu vreau așa. Deși și astea au flori, dar nu. Opa, a venit aici. Ia priviți. Ok, asta nu. Că deja am destul de multe deocamdată. Da, astea sunt tare frumoase. Noroc că am căutat ceva desene de ale mele, dar nu am mai găsit. Adică am desene, dar sunt pe A4 și ar trebui să le tai sau să le îndoi și atunci se pierde forma desenului. Ia priviți. Cred că o să-l pun pe ăsta. Ce frumos! Și poate și pe ăsta. Dar în genul ăsta am șervețelul acela. Și nu aș mai pune și șervețelul. Mai am și așa. Dar deja am pus aceea transparentă. Ăsta, nu știu ce să zic. Mai am și chestia asta, dar nu. Astea aș vrea mai mult la travel. La un jurnal de travel, de exemplu. Am chestia asta. Putea să o pun pe asta. Ia să vedem. Asta e așa. Și asta e așa. Parcă îmi place și asta.
Dar cred că sunt cam multe. O să le las doar atât pentru că mai am niște pagini dintr-o carte și aș vrea să pun și din paginile alea. Vreau să mai pun batistuțe și mă gândesc că aș face ca un buzunărel, așa că o să o iau pe asta albastră, o să o pun și pe asta, deja le-am selecționat. Astea sunt câteva sticăre, dar o să văd ce sticăre folosesc. Să o pun și pe asta, cred că arată ok. Asta roșie, astea nu. O să încerc și asta, dar vroiam una, asta mi se pare că e mult prea mare față de acest jurnal. Ok, asta e jurnalul, iar asta ar fi mult mai mare. Și nu vreau să iasă din jurnal, așa că nu o să o pun. Cred că și asta este mare. Asta e impresia mea, că și asta este mare. Și da. Atunci ar merge la un alt fel de jurnal. Mai am mileurile astea. Mai am și chestia asta cu flori pe care astea am zis că le-aș decupa. Că am și florile celelalte. Da. Aia nu. Dar mai am chestia asta cu frunze. Și asta aș pune pe margine. Am decupat deja o floricică din aia, cred. Și am chestiile astea pe care le-am tăiat rândul trecut. Într-un alt vlog, cred că de pe Magda Nicolaescu. Am și chestia asta. Asta. Aș putea pune în mijloc chestiile astea. Ok, și mi-a plăcut foarte mult și asta. Dar o să văd cum le pun ca și pocket. Să vină, nu știu dacă nu cumva ies în afară. Sau să le pun pur și simplu așa. Și atunci ar veni dar nu se vede, nu știu. Ce părere aveți așa? Și atunci aș putea să fac tot așa ca un pochet. O să văd în orice caz, că și așa, cred că sunt destul de multe chestii. Am mai găsit chestia asta. Nu știu exact cum o să o pun pe asta. Și mai am și mileul ăsta. Am zis că pun și asta ca o bordură, dar încă nu știu. Și nici astea nu sunt convinsă, că am destul de multe. Și mai am, am chestia asta. Și asta e frumos. Eventual ca un pocket. Și mai am săculeții ăștia. Ok. Dar ăstea ca și efemera. Și am din cartea asta, dar cred că mai aveam o cărticică și nu o găsesc. Am imagini așa. Ia priviți. Dar cum să o rup? Se desface ușor. Mi-a plăcut asta. Acum nu știu cum o să o prind chestia asta, dar o să văd la momentul respectiv. Aici îți arată cum să faci piscinele, însă nu mă interesează. Pe partea asta aș putea să acopăr cu, de exemplu, o chestie din asta.
și să fac așa ca un buzunărel sau cu o batistuță. Și chestia asta mai îmi place. Mai îmi place și chestia asta. Și mă gândesc că aș putea să le unesc cu washi tape sau cu o bandă din aceea albă și să le fac ca și pagină. Deși nu știu dacă nu cumva sunt prea mari. Dar dacă e mai tai din ele, eventual din margini. Ok. Cred că ajung și eventual o să mai caut cartea aceea la altă. Am găsit săculeții ăștia, numai că nu găsesc aici forfecuța ca să rup chestiile astea. De fapt, că văd că sunt prinse astea de săculeți. Și, ia, priviți ce frumusețe! Astea le-am luat de la Jumbo. Nu? Că sunt superbe. Am roz, galben, mov, albastru și verde. Ar merge toate culorile cu acest jurnal. Dar mă gândesc la roz eventual. Stați să și vedeți. Sau acest bleu. Sau verde. O să pun, cred că, roz cu bleu. Să văd pe care îl aleg. Și am mai găsit mileul ăsta. Și cred că o să-l pun și pe ăsta, să vedem. Am găsit și bentița asta, eventual o să o pun pe margine sau, eu știu, să decorez ceva, un belly band. Și un alt lucru pe care l-am mai găsit, la jurnalul ăsta am uitat să-i pun închidere. Și am zis că am chestiile astea pe care le-am luat de la SH. Și sunt așa cu flori și au și elastic. Și elasticul destul de puternic. Și am și chestia asta. Stați că s-au încurcat între ele. Am și chestia asta, care asta nu e cu elastic și e cu flori din astea de plastic și sprins așa. Dar n-aș vrea să o pun pe asta. Însă, din toate astea, aș alege-o pe asta. Nu? Pentru că am chestia asta, care tot așa, pe care aș vrea să o folosesc. Și are și asta la fel, aceeași chestie. Mai e și asta, dar mi se pare prea simpluț, așa, cu două tipuri de flori, cred că arată mai drăguț. Sau ar fi și asta, dar asta e numai cu elastic, așa. Dar ar fi și asta. Asta e puțin mai slăbuță la elastic. Ok. E că o să schimb elasticul dacă e. Pot să îl tai eventual de aici și să-l cos aici. Nu-i problemă. Și să cos alt elastic. Eventual nu galben. Poate altă culoare. Cred că am și alte culori de elastice. Dar în orice caz, care să o iau, care să o iau. Că asta aș putea să... Cred că o să rămână asta până la urmă. Că și merge așa. Nu? Eu zic că rămâne asta. Ok, o să văd cum
pun. M-am gândit că nu o să fac 3 semnături pentru că este cotorul acesta destul de mic, ci o să fac 2 ca să-mi fie și ușor să le cos. Și voi vedea câte pagini am. Practic, aici aș putea prinde 2 din astea și să le am așa. Și eventual o să tai din margini. Deci asta ar fi într-o semnătură. Aș vrea să am cam adică același tip de pagini. Problema e că cred că mai îmi trebuie o pagină la asta. Pentru că știam că am scos mai multe. Dar vreau să văd dacă nu cumva am mai multe aici. Aici nu aș face. Aici le-aș întoarce pur și simplu așa. Astea o să le pun în hârtia asta. Ok. Apoi în cealaltă, cred că ar mai trebui să mai scot una din asta. O să o pun în asta. Dar înainte vreau să văd că poate mai am o pagină care e în plus sau în minus și o să o atașez la asta. Ok. Și pun aici. Apoi m-am gândit că plicurile astea aș vrea să le prind așa aici. O să pun câte o pagină din asta. Vreau să văd dacă... Stați, că nu mai am spațiu. Vreau să văd dacă asta trebuie tăiată. Problema e că nu am cum să o atașez. Eventual aș putea să le tai pe amândouă astea. Și așa voi și face. Și o să le prind pe amândouă la fel ca pe celelalte. O să le împart pe jumătate. Stați. Ca să pot să am ca o pagină. Și atunci va fi în amândouă semnăturile vor fi aceleași și aproximativ aceleași imagini. Da. Asta mă gândesc dacă nu cumva să o fac cu asta. Și eventual o să tai și cred că așa o să și fac. Și atunci ar fi cât de cât diferite. O stai acolo. Asta nu știu exact cum aș vrea să o pun. Pentru că aș vrea chestia asta să se vadă. Și mă gândesc dacă nu cumva să o decupez. Că pe spate nu are nu știu ce. Cred că așa și fac și o să o pun la efemera pe aia. Asta, pe de altă parte, o să o împart în jumătate. Și o să o pun ca și pagină. Astea am zis că le tai în jumătate. Și le voi îndoi. Pentru că eu zic că sunt de înălțime bună. Dacă e mai tai puțin din ele și voi vedea. Dar o să tai astea și o să am mai multe pagini așa. Pentru că îmi plac foarte mult chestiile astea cum sunt, cum s-au făcut ca și unitate și chestia asta așa nu o poți obține
dacă le faci individual paginile. Dacă mai trebuie, oricum o să-mi tai aici ca să le și tai direct. Okay. Asta la asta. Problema e că cred că mai am o pagină din aia și încă una. Nu știu de ce nu taie chestia asta, că nu l-am folosit nu știu cât și e nou. Ok. Apoi o să pun pagina asta pe jumătate. Ok. Dar în partea asta îmi lipsesc două pagini. De exemplu, una de aia de mandală. Și dacă nu mai am, ba da, o am pe asta. Ok. Punem acolo și încă una din asta de desen. Dar nu știu dacă mai am una din aia de desen. Ok, nu mai am, așa că o să văd. Că aș vrea să aibă același număr de pagini. Eu o să îndoi paginile și de-abia apoi o să le tai când văd cu cât ies afară sau cu cât sunt mai mari. Deci, n-am îndoit-o cum trebuie. Asta mi se pare că are florile astea, dar pe de altă parte cred că o lăsăm așa. Apoi o să pun și un trandafir. Oh, perfect! Înseamnă că una din ele va avea hârtie din aceea de desen și una din ele, vreau să văd unde este, aici, și cealaltă va avea acest trandafir. Pentru că nu am două din astea. Ok. Două din astea, atunci am mai multe pagini din astea. Și sincer nu știu dacă vreau să folosesc atât de multe pagini colorate. Pentru că va ieși puțin cam prea multe foi și prea așa 3D, n-aș vrea să iasă chiar atât de gros. Așa că o să pun una așa și una așa. O să iasă și videoclipul ăsta tot așa lung. Am început în ultima perioadă să fac videoclipuri foarte lungi. Astea, din astea trebuie să aleg. Tot așa. E că dacă voi îndoi în jumătate, asta s-ar putea să fie puțin cam prea mare. Nu, că nu aș vrea să o tai pe margine chestia asta. Așa că o să o pun pe asta, o scot. Ca să eliberez aici. Una. Pe asta nu mai pun că e la fel din caietul ăla și deja am multe. Deja am scos una din ele. Asta, pe de altă parte, mi se pare ok. Așa că o să o tai și o să o pun și pe asta.
Asta am împărțit-o în jumătate, dar o să o tai aici, pentru că oricum este mult prea lată și va trebui să o tai în zona asta, așa că o să o împart iar în jumătate. După cum vedeți, am tăiat chestia asta și nu se duce hârtia deloc, nu se separă, dar aici, adică șervețelele nu se separă, dar aici am frunze din astea mari și cred că dacă voi tăia în zona asta unde sunt frunzele se va dezlipi hârtia, dar o să fac o încercare. Aș vrea să o împart întâi în jumătate, măcar să știu așa aproximativ cam pe unde trebuie să tai. Într-adevăr, cu frunze din astea mari este complicat de făcut, trebuie să te gândești în avans cum va fi pagina și unde vrei să o folosești, cât de mare să fie. Ok, momentul adevărului. Și sper să nu stric foarfecele astea. Dar sper că nu. Ia să vedem. Într-adevăr aici, vedeți? Se dezlipește, dar toată chestia asta aș putea să dau cu lipiș din ăla de șervețele. Ok. Și mă gândesc că totuși asta este mult prea mare. Da. Și o să mai tai, cred că în zona asta. Da, ia priviți. Ta-da! Și cred că și aici, dar o să dau cu chestia de aia de șervețele, să vedem. Oh. Acum am toate chestiile astea. Clar că nu le voi pune pe toate. În fiecare o să vă arăt și cât de groase sunt chestiile astea. Sunt destul de voluminoase. Toate semnăturile, amândouă, adică sunt. Asta este numai una. Și cealaltă e la fel ca ea. Deci va trebui să pun una, maxim două batistuțe și un singur mileu, eventual la jumătate. Și mai vreau să mai pun ceva și cred că o să-l pun, dar trebuie să-l caut. Aș inclina către astfel de batistuță și anume mă gândesc dacă nu aș vrea să pun așa și să fac ca un buzunărel și cred că așa și fac și va fi în jumătate așa. Și dacă nu cumva va fi mult prea mare. Să vedem. Ca și înălțime nu, dar va fi aici ca lungime.
Deci, ca și înălțime nu e mare, dar ca și lungime aici este. Însă, aș putea să fac așa. Și eventual să fie aici un alt buzunărel. Și aici, nu știu, să prind. Aici ar putea să mai fie încă 3. Încă 2. Și atunci să prind eventual cu ceva. O să văd cu ce. Dar cred că așa voi face. Deci asta va fi într-o parte. Și mai am una. Aceasta roz va fi în partea cealaltă. Iar mă gândeam că aș vrea să fac și buzunar separat pe una din aceste pagini. Și atunci poate aș tăia una din chestiile astea, din batista asta, pentru că, nu știu cât vedeți, dar are ceva așa ieșit în afară, embosat așa. Și cred că ar merge. În rest, nu știu dacă aș mai pune, pentru că mi se par foarte, foarte multe. Aș mai putea să fac tot așa, una așa și una așa, pe jumătate. Pentru că vine mai mică decât coperta. Ok. O să le aranjez apoi. Și asta la fel. Deci să vină aici jumătate și să fie așa. Și asta la fel. Ok? În partea cealaltă. Acum, astea nu le mai pun. Mileuri. Ce mileu vreau să pun? Vreau să pun unul. Ăsta mi se pare mult prea micuț și atunci nu l-aș pune. L-aș ține ca și să-l pun pe o pagină ca și buzunare sau ca și decorațiune. Dar îl am pe ăsta. Însă cred că este mult prea mare. Dar mă deranjează că e mult prea mare. Pentru că asta să și vedeți. Am ieșit din cadru. Oricum, marginile paginilor vor fi decorate. Dar faptul că vine în jos, nu știu dacă așa să vină în partea de jos, să iasă din copertă prea mult. Da, nu știu ce să zic. Cred că o să mai caut unul din ăsta mai micuț. Și ăsta vine așa. Pe jumătate. Găsit unul, tot cred că este asemănător. Nu e chiar la fel, dar este asemănător. Așa că o să pun unul într-o parte, unul în cealaltă. Perfect. Acum, voi pregăti, pentru că nu le voi coase acum. Înainte aș vrea să le și decorez înainte să le cos sau nu știu dacă vreau să fac ceva desene pe pagini, dar chiar dacă fac, asta este. Ok, singurul lucru pe care vreau să-l fac este să lipesc chestiile astea aici. Deci sunt doar 2 pagini și trebuie să cos, să lipesc cele 2 pagini de la început, acelea de carte. Și atât. Așa că până la să se usuce chestiile astea, o să văd ce mai fac. Ok, o să... I-am pus o hârtie din asta de copt pe care o aveam deja folosită. Ups! Da. Și bine am făcut. Și o să dau cu lipici, dar cu lipici, cu o soluție din asta pentru șervețele. Sper să se și lipească, dacă nu aș putea să folosesc tot lipici.
Oricum, chestiile astea nu se desprind, chiar dacă aici este așa, pentru că în continuare este lipit cu lipici și practic este ca hârtia, dar zic că să nu fie, să nu se desprindă așa, dar nu cade nici frunza, nici nimic, dar să fie cât de cât lipit. Însă iese foarte ok, se lipește și acum o să bag înăuntru. În partea cealaltă nu se dezlipea atât de mult. Și m-am gândit că am făcut special hârtiile astea pentru acest jurnal, așa că am mai tăiat un șervețel din acela și o să dau tot așa cu lipici din asta pentru șervețele în zona asta unde era frunza și unde am tăiat, pentru că în rest este ok. Și aici am reușit să găsesc paginile cele albastre și am mai găsit și chestiile astea, care astea 4 cred că se potrivesc foarte bine cu grădina secretă, chiar și astea cu vaza, de ce nu? Dar am găsit paginile, hârtiile cele albastre pe care le-am luat de la Kik, la fel ca și celelalte. Nu cred că o să le folosesc pe toate. Era aici câteva, una din astea și vreau să pun. Acestea cu albastru. Da, decât astea cu flori. Și astea. Așa că astea nu știu dacă le voi folosi, însă cred că o să le folosesc ca și ori belly band, ori ceva. În rest sunt și așa. Așa mai am mai mult. Îmi dau un vibe din ăsta de apă, de acvatic. Parcă și asta ar fi frumoasă. Și eventual să desenăm noi cu ceva marcare. Cred că am marcare acuarelabile ceva.
Ok, o să le mai pun o dată pentru că vreau să le aranjez exact în ordinea în care vreau să le pun în jurnal. Cu asta o să încep, mă gândesc, asta să fie a doua pagină sau care aș vrea să fie pagina de deschidere. Poate chiar acest șervețel și ia priviți cum s-a făcut, se vede transparent de la chestia asta, care e pentru tehnica șervețelului față de lipici, dar nu mă deranjează. Ok. Apoi o să pun această batistuță pe care o să o pun așa și o să fie buzunarelul așa. Ok. O să pun chestia asta. Deci ar veni așa. Ceva de genul ăsta. De ce nu ești pe jumătate? Ok. Parcă aș vrea un contrast aici între chestia asta și șervețelul ăsta și cred că o să pun o chestie verde. O să pun asta. Ok. Și cred că se vede mult mai bine, că asta nu îmi plăcea când le-am aranjat, le-am pus doar să văd cum vin și... Dar cred că arată mult mai bine așa. Șervețelul, ok. Acum, nu știu dacă vreau chestia asta la mijloc. Să plec de aici, o să pun asta. Ok. Ok. Și asta. Și la mijloc, aș vrea să pun totuși am un tapet cu animăluțe în pădure și cred că vreau așa. Și vreau să folosesc tapetul ăla. Ok. O să pun asta. Șervețelul pe care oricum o să-l tai. Adică ca și lungime. Și cel mai bine o să-l tai acum. Deci aici ar veni la jumătate. Cam așa. O să-l tai atât. Ok. Și o să-l tai cu cutterul pentru că chestia aia nu taie șervețel. Sau o să-l tai cu forfecuța asta de festonat. Și așa arată. Priviți cât e de gros. E super gros. Nu știu dacă să mai pun înăuntru și tapetul ăla pe care îl mai am sau să îl las așa. Pentru că deja mi se pare destul de gros.
și celălalt va fi la fel. Deci, da, nu știu dacă mai pun și tapetul ăla, plus ceea ce voi mai pune înăuntru efemera. Ok, o să rămână așa. O să îl aranjez și pe celălalt și o să vi-l arăt cum l-am făcut și cred că asta o să fie această parte din jurnal. Eu poate mai fac și mâine, dar nu sunt sigură. Nu. La vale. Deci va fi așa. Vom vedea după ce îl cos ce anume iese afară și ce nu și ce o să tai. Astea o să le îndoi înăuntru, deci nu o să fie nimic afară. Dar eu zic că sunt ok, am tăiat perfect. Însă o să vedem în clipa în care le cos, pentru că atunci începe să se aranjeze și jurnalul. Acum o să le aranjez pe acestea și ne vedem imediat. Am făcut și a doua semnătură și începe cu acest mileu și am schimbat, n-am vrut să fie pagina de început tot verde, am schimbat-o cu asta portocalie. Am pus acest șervețel, această batistuță, pagina aceasta de carte, plicul, această mică pagină pe care am făcut-o cu banda de mascare din cele două cartonașe, pagina asta de carte, pagina asta primită de la Andreea, hârtia, aceasta din mandale, aceasta cu trandafirul care este în locul hârtiei de desen din semnătura cealaltă. Chestia asta la celălalt era în sus. Cred că o să o las aici în jos, așa, în a doua. Aceasta de matematică, asta verde cu frunza. Aceasta, după aia iar un șervețel din asta. Aceasta vopsită cu vopsea de ouă, aceasta micuță, matematică, această batistă roșie, dincolo era albastră, această hârtie, asta, acesta este un plic micuț, această șervețelul cu frunze, hârtia, plicul și la mijloc am pus în ambele acest doily din hârtii. Este un șervețel din ăla de se pune la prăjituri. Așa că aceasta este a doua semnătură și așa este de groasă. Deci sunt foarte groase. Iar în jurnal, aceasta este prima și aceasta va fi a doua. Și așa arată. Nu știu dacă nu cumva voi mai scoate, pentru că mi se pare foarte gros. Practic, deja este gros. Deci nu știu dacă vedeți că deja are ceva. Însă o să văd cum va fi când voi coase, când le voi coase hârtiile în jurnal, dar parcă totuși aș mai scoate ceva hârtii. Poate din șervețelele acestea cu frunze, că sunt cam multe. Deși pentru jurnalul ăsta le-am făcut, dar poate aș scoate una din ele. Și poate... Nu știu care, dar o să scot, cred că, câte un șervețel de la fiecare. Că arată deja foarte gros. Și încă n-am pus absolut nimic.
Nu știu exact câte pagini sunt. Deci ar fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Cam multe. Deci clar o să mai scot din ele. Nu știu încă pe care le voi mai scoate, dar voi vedea. Însă, așa arată semnăturile în acest jurnal. Deocamdată, mâine aș vrea, poate am destul timp, să fac și ceva efemera, să le și cos. Tot astăzi mai vreau să pun paginile în ierbarul acela, dar nu cred că mai pot. Eventual voi desena pe unele pagini din astea, voi pune ștampiile și pastă de structură dacă e să mai pun pe undeva și cam atât voi face și le voi prinde în jurnal. Dar asta într-un clip următor, nu știu dacă va fi mâine sau când va fi. Însă, acesta este clipul de astăzi. Sper că v-a plăcut și că v-am inspirat și ne vedem data viitoare.